Frumoși mei Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna mai. Înainte să trecem la etalare, trebuie să fac un anunț. Am anunțat la toate zodiile, așa că va trebui să mă țin de cuvânt să merg până la capăt. Să anunț pe toate zodiile, da? La toate zodiile. Schimbări pe canal. Prima schimbare care o voi face va fi în maniera în care fac etalările și probabil că va fi ultima, sau cu siguranță, mai mult ca sigur, va fi ultima schimbare pe care o voi face. De acum înainte așa vor rămâne etalările. Mă întorc înapoi la modul, la genul de etalări pe care le făceam înainte, adică cele despre iubire și bani. De ce? Pentru că obiectivul meu cu acest canal a fost întotdeauna să găsiți ghidare, etalările astea să poată să vă dea, nu știu, anumite răspunsuri sau, nu știu, un sfat, habar n-am, nu știu, fiecare să poată să extragă ceva din aceste etalări. În ultima perioadă m-am abătut de la aceste subiecte lumești și m-am concentrat foarte mult pe personal, pe psihologic și nu este maniera cea mai corectă, să spunem așa, sau cel puțin nu asta este intenția mea, să vă simțiți încolțiți, să vă simțiți criticați, nu, nici pe departe așa ceva. Și bineînțeles că cum mi-am deschis un alt canal de psihologie, acolo vom vorbi despre foarte multe tematici legate de multe alte lucruri, nu doar despre psihologie. Și o altă schimbare pe care o voi face este că voi transfera tot ce are de văzut cu astrologia pe un alt canal pe care îl voi deschide și acolo va rămâne doar astrologie, aici va rămâne doar tarot și pe celălalt doar tematici psihologice, spirituale și așa mai departe. Ei bine, cam asta este ceea ce aveam de spus. Începem etalările pentru luna mai. Vom începe cu cei care aveți o relație, bineînțeles, să vedem care e dinamica relației. Acesta este setul de cărți pe care îl vom folosi pentru cei singuri acesta și pentru partea financiară acesta. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste trei categorii. Hai să-i dăm drumul la treabă, să vedem care va fi energia sau dinamica relației voastre în luna mai pentru Capricorni. Ce se arată din punct de vedere al relației pentru Capricorni în luna mai, bineînțeles. Ce asta? 3 de monede, nu mai văd. Am 3 zodii, de când tot zic nu mai văd, dar ochelarii nu mi iau. 3 de monede, 2 de bâte și 8 de spade. Ok, pentru unii dintre voi probabil că în luna mai se va pune accent foarte mult pe cei care aveți relații, se va pune foarte mult accent pe ideea de echipă. Suntem sau nu o echipă? Pentru că pare că relația a ajuns într-un hop. Există aici un blocaj între voi doi, planurile parcă nu se mai pupă, unul vrea ceva, altul vrea altceva, ați ajuns într-un impas într-un fel sau altul, vine să spun. Și ideea de echipă este pusă pe piedestal, să zicem, sau este pusă pe masă, este scoasă pe masă și nu doar echipă, că se înțelege echipă ca fiind două persoane, ci trasul la aceeași căruță. Ok, dacă suntem într-un impas, hai să vedem împreună, da? Să ne punem ambiția. Doiul de bâte este cartea ambițiosului sau a ambițioșilor. Hai să ne punem ambiția împreună, să ieșim din impasul în care ne aflăm, să ne rezolvăm toate problemele, blocajele și alte chestii care ne țin într-o zonă, hai să o numim, nu tocmai plăcută din punct de vedere sentimental sau emoțional. Wow, avem diavolul, 7 de monede și 3 de cupe. Atenție cu minciunile sau cu așteptările iluzorii. Există două variante. Prima parte a etalării, ce am zis până acum, se potrivește, este valabilă pentru ambele variante. De aici voi diseca un pic în două variante.
Dacă relația a ajuns într-un impas, pentru unii dintre voi ori există iluzia că, vezi, Doamne, adică ne păcălim sau stăm așa să ascultăm, da? Ascultăm de la alții vorbe urâte despre partenerul de viață, că mă înșală, că e curvar, că e nu știu cum, că e, da? Deci aici avem această imagine pentru una dintre variante, iar cealaltă imagine este iluzia așteptărilor. Aștept ca ei vers pe pereți să se schimbe ceva în relația mea fără ca eu să schimb atitudinea pe care o am. Am o atitudine acră, amară, da? Deci aici diavolul vine cu orice, dragii mei. Atitudinea mea sau a noastră, a amândorura, da? Că aici vorbim despre relații. Atitudinea noastră, pentru că am ajuns aici într-un impas, este de încrucișare și stăm așa și așteptăm să vedem dacă se schimbă ceva, dar noi nu vrem să ne schimbăm atitudinea. Avem cică ideea de ambiție să ieșim sau ne dorim altceva, dar niciunul nu face niciun efort. 7 de monede este cartea celui care plantează o sămânță, o udă, are grijă de ea. Uite, aici avem imaginea foarte clară și bineînțeles că trebuie să aibă răbdare, să se așeze sămânța aia în pământ, să să încolțească și așa mai departe. Ideea este că atitudinea, dacă este una acră, amară, ascunsă, falsă și așa mai departe, și stăm pur și simplu și așteptăm să se schimbe lucruri fără ca noi să facem niciun efort, atunci nu avem ce să facem. Iar pentru ceilalți, dacă voi așteptați ca celălalt să calce strâmb ca să puteți să ieșiți din relație, de exemplu, sau să aveți un motiv pentru care să ieșiți din relație, aici din nou avem o problemă. Ce vă doriți? 3-ul de monede este și o carte a căutării. Caut ceva. Ce cauți în această relație? Cauți să o descurci, că aici e mare încurcătură în relația ta. Pentru asta ai nevoie de ambiție, ai nevoie de voință, ai nevoie de eforturi, da? Nu poți doar să stai și să zici eu vreau, dar mă mint aici singur, că diavolul poate fi și minciună, mă mint singur că lasă că o să rezolv cândva ceva. Și dacă stai și aștepți să calce strâmb celălalt, eu aș spune că în relația asta s-a călcat strâmb. Cineva a călcat strâmb. Unul dintre voi doi a mers pe de alături. Nu este o relație, hai să spunem așa, nu e pentru toată lumea, bineînțeles, țineți cont de acest aspect. Unul dintre cei doi ascunde lucruri, minte, manipulează, poate are pe altcineva deja, deci aici e doar o chestiune de timp, îmi vine să spun, ca minciuna asta să iasă la suprafață. 8 de bâte, mesaje. E posibil să iasă în această lună, da, mesaje care vor dezvălui un secret. Poate fi asta. Și 8-ul de monede. Și acum cârca la treabă, am vrut să zic. Pentru cei din varianta asta cu faptul că cu o a treia persoană, cu minciuna, cu manipularea și așa mai departe, în loc să stați să așteptați să se rezolve bucla, este vorba despre a spune. Este vorba despre asumare. Este vorba despre, ok, ce probleme avem? Avem probleme de înșelat, avem probleme de relația este în impas, avem probleme de secrete, minciuni și alte chestii. Eu nu am de unde să știu cine este mincinosul, dragii mei, da? Aici voi știți care ascunde lucruri. Ideea este că comunicarea se referă, 8 de bâte se referă lângă lună și înconjurat de diavol aici, da? Ca să ne înțelegem, despre asta e vorba aici. Comunicarea despre minciună, secrete și ascunziri și va trebui să aibă loc.
Pentru unii dintre voi, dacă nu aveți curaj să luați taurul de coarne, pentru că e vorba de ambiție și de a recunoaște că mă aflu în situația sau relația noastră se află în situația în care este pentru că am mințit, mi-am făcut amantă și aștept, așa stau în așteptare fără să vreau eu să fac niciun efort, doar aștept să se schimbe ceva cândva, că poate se schimbă. E bine, aici vreau să anunț că este foarte clar că va ieși la suprafață această veste că tu ești în afara relației sau că, mă rog tu, că cel care este în afara relației va ieși la iveală secretul. Și atunci nu veți avea de ales decât să faceți ceva. 8 de monede, 7 de monede este stau și aștept, iar 8 de monede este fac. Ce facem? Pentru că aici este 7 de monede și pe diagonala asta avem 3 de monede. La capătul cărților avem 6 de monede. Există varianta adevărului, a corectitudinii și a hotărâ dacă vrem să facem eforturi, dacă încă considerăm că suntem o echipă și putem să facem, să depunem ambiția să tragem amândoi la aceeași căruță și să începem să depunem munca necesară pentru a repara sau a lua o decizie până la urmă, depinde pentru fiecare dintre voi în ce punct vă aflați. Relația nu pare să fie strălucită, relația este una toxică, este una plină de manipulare, insist, nu e pentru toată lumea, dacă voi aveți o relație frumoasă, nu e pentru voi, dragii mei, aici vorbim despre relații nesănătoase. Așa că în luna mai, dacă iese la iveală sau dacă se recunoaște, va trebui să se depună eforturile și să zică, da, îmi asum, am făcut, nu știu ce vreau, nu știu ce decizie. Nu avem aici nicio decizie, avem cântăreala. Aici este vorba despre ok. Corectitudinea trebuie să fie la fața locului, adică punem pe masă povestea și spunem, da, am făcut-o, sau da, te-am prins, în sfârșit te-am prins cu minciuna, nu mai ai cum să te ascunzi după deget. 6 de monede nu permite așa ceva, este o energie care zice, spalte pe mâini, pune cărca la treabă, după cum am zis, și hotărăște-te ce vrei. Asta pentru cei care există un amant sau o amantă la orizont, dar pentru ceilalți care doar stați și așteptați să se schimbe ceva, insist, mesajele parcă pot fi valabile pentru ambele variante, dar pentru cei care nu există aici amanți și alte chestii, autosabotarea sau minciuna pe care mi-o spun este că lasă că timpul rezolvă tot. Dacă eu nu mă văd că sunt acră și nu-mi schimb atitudinea, să fiu și eu mai amabil, mai blândă cu partenerul de viață, ca să ieșim din impasul ăsta și rezultatele pe care le culeg, bineînțeles, sau semințele pe care eu le depun în relația mea sunt unele toxice sau sunt unele, nu știu, critice, reci, îmbărlig, mint, mă fac că sunt bine în relația asta, mă ascund așa, da, după perdea și prefer decât să îmi asum atitudinea pe care eu o am sau cu ceea ce eu vin în această relație, prefer să ascund, da? Și ce prefer de fapt? Prefer să mă duc cu prietenii, cu fetele, cu băieții, mă distrez singur, mă detașez sau mă relaxez dacă vrei. Stau toată ziua pe telefon, până la altul nu-l bag în seamă și uite așa ajung unde să zic că vai ce tare sunt un maestru al păcălelii și cam asta e. Și stau și aștept aici să se schimbe totuși ceva în viața mea, dar eu nu sunt corect nici față de mine, da, păi față de celălalt. Cam asta este ideea. Știu că sună tot a critică, dar asta spun cărțile. Îmi pare rău să
se vadă tot o imagine sau să se simtă tot un ton al vocii mele așa cumva țepos. Ideea este alta. La nivel general pentru ambele variante, ce așteptați voi de fapt în această relație și mai ales în această perioadă? Ce căutați de la relația voastră? Întrebați-vă acest lucru, dar răspundeți-vă cu sinceritate. Fiți foarte sinceri cu voi. Toți avem un trecut în relație, depinde de cât este de lungă relația sau de cât timp sunteți împreună. În fiecare relație, dacă e de lungă durată, cu toții avem un trecut al relației, da? Pentru că relația e formată din două persoane, eu și celălalt. Împreună am format o altă entitate numită relația noastră care are un trecut. Un trecut poate nu tocmai plăcut, toți avem de-a face cu bune și cu rele în relațiile noastre. Ideea este cum le interpretăm și ce tip de eforturi suntem dispuși să facem ca relația să se repună pe picioare sau să iasă din impasul în care se află acum. Asta este ideea, da? Da, cam asta e, dragii mei. Întrebare întrebătoare, ce așteptări aveți sau ce vreți de la relația voastră? Hai să vedem pentru Capricornii singuri. Ce se arată în luna mai din punct de vedere amoros pentru Capricornii singuri? Opt de bâte. Și la voi mesaje. Eremitul și 7 de bâte. Pentru Capricornii singuri pot fi anumite conversații pe care le au, dar conversații foarte serioase, mă rog, la nivel serios, matur, adult, da? Cu anumite persoane, de ce nu, poate sunteți pe rețele de socializare sau vă contactează cineva, vă trimite vreun mesaj pe Facebook sau pe, nu știu, nu contează. Aici este vorba despre o reticență foarte mare pe care o au Capricornii în legătură cu rețelele de socializare. Dacă unele persoane, bineînțeles că suntem reticente. Băi, îmi scrie nu știu cine pe Facebook că îi place de mine sau ce știu eu. Eu sunt în gardă aici, da? Deci unii dintre voi sunteți în gardă, alții dintre voi sunteți cu garda sus, dar aveți conversații cu anumite persoane. Ideea este că conversațiile sunt foarte, hai să le numim serioase, așa, bătrânești cumva, adică, nu știu, foarte... Nu e nimic legat de iubire, nu e nimic legat de cutente din astea de seducție, nu, pare că e banale, îmi vine să spun, nu știu de ce îmi vine să spun. N-a a apărut și iubirea, as de cupe, ok, 7 de cupe și cavaler de cupe. Ok, eu, aici se vede că există o persoană care este probabil interesată. Acum că pe tine te interesează cineva și tu ești cel care îi scrii sau cineva este interesat să te cucerească și îți scrie, aici avem o energie de iluzie, îmbătare cu apă rece, poate de ce nu pe alocuri, nu neapărat minciuni, ci sunt înflorire așa, înflorituri, da? Îți spune mai mult decât, sau mă rog, conversațiile pot deveni pe parcurs pot deveni siropoase. Intrați în subiectul iubire. Dacă la început conversațiile sunt foarte adulte, serioase și așa cumva lipsite de niciun fel de tentă de iubire, ei bine, se va deschide subiectul emoții, se va deschide subiectul iubire, se va deschide subiectul relație. Ideea este că cineva umblă aici cu exagerare, îmi vine să spun.
Puteți să aveți de-a face cu o persoană cu tip Don Juan, da? Un cuceritor care vrea să aibă cuceriri la activ. Nu este o persoană serioasă care să-și pună, hai să spunem așa, inima pe tavă. Nu. Din punct de vedere al unei aventuri merge, dar de-aia spun că aici este vorba despre declarații care ar putea să vă ia de cap cumva, să vă provoace iluzii, de ce nu? Dar atitudinea persoanei nu este aceeași cu, sau mă rog, promisiuni putem să facem toți și să spunem că vrem o relație și că, nu știu, îmi place de tine sau m-am îndrăgostit, chiar poate să zică, dar totul este doar ca să te ia de cap, să te iluzioneze. De-aia spun, atenție, pentru că faptele cavalerului de cupe nu sunt atât de... nu se pupă atât de bine cu ceea ce zice. Din punct de vedere verbal, ăsta te vrăjește foarte bine la corazon, dar din punct de vedere al concretului, nu prea. 8 de cupe, la fel de repede cum începe, la fel de repede se termină. 10 de bâte și te lasă cu un gust amar și te lasă din nou cu o, hai să o numim așa, cu încă un bagaj emoțional. Și 5 de bâte și te lasă și cu multe nelămuriri și contradicții interioare. La capătul cărților avem magicianul. Da, este imaginea vrăjitorului, da, aceluia care te vrăjește, îți spune ceea ce tu vrei să auzi. Îmi pare rău, dragi Capricorni. Eu aici văd garda sus, dar probabil că o să renunți la garda asta în momentul în care o să te ia puțin valul și o să te iluzioneze persoana asta. Sfatul este rămâi cu picioarele pe pământ și rămâi în gardă, pentru că nu este ceea ce pare această persoană. Va spune multe din gură și mai ales în spatele calculatorului, dacă vorbim de rețelele sociale. Se spun foarte multe, dar aici 7 de cupe, 8 de cupe, foarte tare, și 7 de bâte. Dacă ții garda sus și ești foarte atent, vei vedea toate vrăjelile pe care ți le spune și atunci vei fi capabil să întorci spatele la timp, să nu te ia de cap foarte tare. Și atunci nu te vei încărca tu, de mai mult din punct de vedere al dezamăgirilor, da? Pentru că 7 de cupe e și o carte a dezamăgirii. Nu te vei încărca tu de dezamăgire mai mult, ci te vei stresa, te vei enerva, de ce nu? Și îi vei spune vreo două. Cam asta este imaginea pentru alții dintre voi. Sunteți foarte diferiți. Tu poate, da, vrei ceva serios, vrei, bineînțeles, și ceva, hai să spunem, vrei să existe deschidere, mă refer să fie, să existe comunicare, dar să existe și niște limite. Această persoană nu cunoaște limite, sunteți foarte diferiți. Sau este no limit, nu vrea cu limite. Poate că ceea ce vrea o relație deschisă, de ce nu? Adică vrea să mai meargă și din altă floare în floare, da? Și aici te văd întorcându-i spatele, pentru că nu este ceea ce pe tine te satisface. Eu aș spune că dacă îți păstrezi, hai să spunem așa, picioarele pe pământ și garda sus, vei ști să nu lași să te afecteze această persoană, acest personaj, că până la urmă, na, e un vrăjitor, după cum am zis. Avem magicianul, în energie avem cavalerul de cupe, care este un Don Juan, poate este plăcut, atenție să nu te ia de cap, atât este singura condiție. Dacă ești în gardă și nu lași să ajungă vrăjala prea tare la tine, dacă
deja există aceste conversații între voi doi de ceva vreme, e posibil ca nu mai să se vadă cum deja te-a luat de cap. Și atunci vorbim despre un soi de instabilitate emoțională pe care unii dintre voi va trebui să știți să o gestionați. Nu pot să zic altceva. Ai puterea să gestionezi, bineînțeles că ai putere să gestionezi. Ideea este să iei atitudine aici în ceea ce privește tratarea, da, introspecția, tratarea situației. Tu trebuie să vezi în ce fel te-a afectat faptul că te-a luat de cap, pentru că pare că te-a afectat 10 de uite. Fă introspecția și vezi care a fost motivul pentru care a fost motivul, cum ai reușit să cazi în plasa acestei persoane. Nu ai văzut la timp sau pur și simplu l-ai lăsat să întreacă limitele? Tu știi ce ai acceptat. Da, cam asta e. Nu mai am altceva pentru voi. Complicat. Hai să vedem partea financiară. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru Capricorni? Zece de monede. E ok. 8 de bâte. Și moartea. Ceva se schimbă din punct de vedere financiar pentru Capricorn. Doamne ajută, pare că este ceva foarte pozitiv. Acum poate fi vorba despre mesaje pe care voi le așteptați de ceva vreme în legătură cu un job, în legătură cu o casă sau o mutare, da? Deci aici este o veste. Sunt o veste sau mai multe vești, da? Legate de această parte financiară. Poate fi un împrumut pe care tu l-ai dat cuiva cândva și uite, te sună acum sau îți trimite un mesaj și spune: hai că în sfârșit am reușit să fac rost de bani, să dau bani înapoi. Aici ceva se schimbă din punct de vedere financiar. 7 de cupe, justiția și 9 de spade. Ok, la început veștile sunt pozitive, că e vorba de un job, că e vorba despre un împrumut care ți se dă înapoi. Sunt pozitive veștile, dar ori mai există ceva ori acum e vorba doar pe jumătate pozitiv. Hai să zicem așa, în sfârșit primești răspunsul că nu știu, ai pus tu CV-uri și uite, te sună de la o firmă și zice: da, hai că avem nevoie de angajați. Te duci și te angajezi, însă acolo, la locul faptei, cum ar veni, când trebuie să semnezi contractul, pentru că justiția înseamnă contract, când semnezi contractul, uite că sunt niște chestii nespuse, nu s-au spus la primul interviu, să zicem, dacă a existat, și se vor dezvălui acum și îți vor da cumva bătăi de cap sau vei fi dezamăgit. Dacă e vorba despre un împrumut sau, nu știu, uite, te anunță banca că ți-au aprobat ipoteca, habar n-am, dau și eu niște exemple ca să puteți să vă găsiți fiecare varianta voastră. Primiți mesajul sau telefonul cu: da, hai că se semnează, vii în ziua respectivă, ziua nu știu care, să semnăm contractul, însă aici dintr-o dată se schimbă lucrurile și probabil că se mai pun anumite clauze la acel contract. Ceva nu va fi în totalitate de bun
o veste bună în totalitate, da? Iar dacă e vorba despre acel împrumut despre care vorbeam aici, probabil că îți dă bani înapoi persoana respectivă, dar la scurt timp o să vină înapoi după ei sau o să se plângă iarăși, o să zică că are nevoie sau de ce nu aici, poate fi și faptul că îți zice că îți dă toată suma înapoi și după aia vine și zice, știi, cuscră că n-am, da, nu știu de ce mi-a venit cuscră, dar în fine, n-am toți banii, mă jur pe roșu aici, da, nu pot, îmi pare rău, îți dau doar jumate și tu îți făcusei probabil planurile tale, pentru că aici poate fi vorba despre niște planuri și nu prea se mai pupă. Poate fi o dezamăgire, da, aici. Rege de monede, 9 de monede și cavaler de bâte. Nu cred că o să fie chiar atât de rău pe cât poate părea într-un fel sau altul. 3 de monede la capătul cărților. Indiferent de varianta pe care am spus-o, aici la început există o veste bună, după aia te desumfli un pic, e un soi de dezamăgire, dar după aia e ca și cum ei lasă că nu e dracu chiar atât de negru, aici nu te văd cu probleme financiare, vei putea să ieși cu bine din situația asta, nu văd nimic preocupant în ceea ce privește, da, sau îngrijorător în ceea ce privește banii cu Capricornul, nici măcar cei care primiți jobul ăsta sau contractul ăsta o să fie ok. Da, o să ai anumite dezamăgiri, dar cam asta este. Nu pot să spun lucruri negative pentru că nu le văd. 3 de monede este cartea celui care găsește soluții. Cine caută, găsește, da? Important este să nu stați aici în această stare de aoleu, de ce, că mi s-a zis că totul e bine și acum stau și tucu, capul meu se duce doar pe pesimism și pe dezamăgire și pe... Nu, capul sus aici, ca și cum se spune, nu, capul sus că o să ieși cu bine. Încearcă să fii optimist, încearcă să privești înainte încrezător cumva, da? Cam asta este ideea. Nu văd nimic preocupant. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc, sper că v-a fost de folos și ne vedem data viitoare. Ciao!